Bună ziua, și eu sunt Vlad Balta și lângă mine este... Tony, care are 27 de abonați. Și iată, vom începe. Astăzi vom juca împreună. O, Doamne! O, Doamne! Așa. De ce? Ce-i asta? Vom începe. O, Doamne! Iată, pas. Benzema. Care Benzema? Unde-i Benzema? Eu nu-l văd. Benzema fuge în față. Nu! A apărut Gerard Piqué. Gol! What was that? Gol al lui Benzema. O, Doamne! Hai, bă, luați mingea. Dai, bă! Fugi! Ah. Fugi. Așa. Nu! Ah. Pasează. Nu. Mai bine dăm pas. Nu! Iarăși apăr corner. Vezi dacă l-am pe Claudio Bravo. Gol! Ronaldo. That is not correct. Dar de fapt Barça a câștigat 4-0. Dar lui Vlad îi place de Real. N-aș spune. Ba da, îți place de Real. Haide! Rodriguez. Nu! Nu! Așa, Modric. Modric are în păr parcă Benzema fuge în față. și ratează. Gol! 3-0, bă. Serios? Te-ai greșit, Grisha. Dar cât e? Nu au casit. Hai, bă, Pepe. Luați mingea, Cristiano Ronaldo. Rodriguez. Pas. Ce-i asta, bă? Ce cu voi? Vetoni ține cu Barça. Da, dar dacă e mai bun ca Real. Știu, și eu țin cu Barça, dar pur și simplu am vrut să joc și eu cu Real. Amatorul lui Barça. E meu cer. Haide! Gol! James Rodriguez. Da, bă, ce cu tine? Ha, ha, ha. Luați mingea, bă. Nu! Nu-i mai e, bă, mingea. Așa. Nu a rămas mult și asta a fost primul time. Doamne, ce za? Hai, bă, că câștig 4-0. Nu, Suarez! What? Ce? Am crezut că va fi gol. Așa. Cristiano Ronaldo. Ah. Bă. Hai, bă, Marcelo. Suarez. Trebuie să fim atenți la jucătorii Barcelonei. Nu. Cu tine, bă.
Haide, Benzema. Aha, Benzema a ratat. Ba nu. Nu va arăta. Vedem. Gol 5-0. O, Doamne, bă. Al treilea gol al lui Benzema. Nu vin să cred. Așa. Pasează. Ce e asta? Nu! Ha, ce ratare, bă. Șut. Ah, bravo. Mulțumesc. Bravo. Bravo, chiar este bravo. Da. Nu degeaba are familia asta. Părinții lui știu ca și bă. La Barcelona, așa soccer geni. Asta-i. Haide. 5-0. Aici, lasă. Nu! Veniți! Ah, gol! Suarez mi-a dat gol. Vezi, dacă l-am pe Soare de mâna mea, Așa fugi. Ha, 6-1. Iarăși gol. Benzema a 4-lea gol în acest meci. oricum e ratat. Nu a mai rămas mult, 4 minute. Și în 4 minute poate stau vreo 10 goluri. Ha, nu prea cred. Nu mă ajung să-mi dea 5 goluri, gata. Asta a fost meciul între mine și Vetoni. La revedere!